faci concurență? Ca să te compari cu unul și cu altul? Ca să încerci că și tu poți ce face ăla sau... Eu nu cred că de aceea ai intrat. Ia, adu-ți aminte. Dacă sincer te-ai predat Domnului și m-am predat Domnului, când am făcut pactul acesta cu Domnul, am spus, Doamne, îți voi sluji, ca la urmă să-mi dai plata. Adică să mă chem în împărăția ta și acolo să fie răsplată. Sau ai alt obiectiv? Domnul astăzi vrea să ne readucă la vremurile acelea de început să ne dăm seama. Lucrează în așa fel. Nu pentru ca să fii văzut. Nu pentru ca să fii apreciat aici. Aprecierile oricum sunt puține. Nu pentru ca să iei locul altuia. Nu ca să te împingi și să te rănești cu celălalt frate al tău care și el slujește și el lucrează cum poate el și cum îl luminează Dumnezeu. Și lucrează în așa fel că stăpânul îți va cere socoteală. Pavel spunea, s-a amintit acel verset, mă portască cu trupul meu. Deci cu mine mă portască în primul rând. Și pe mine mă ține stăpâne, ca nu cumva eu însumi să fiu pierdut, abandonat, scos afară. Și în momentul în care noi trăim, indiferent pe ce nivel ne cheamă Dumnezeu, cu această responsabilitate, că Dumnezeu ne va cere socoteală, vom fi mai atenți la felul cum lucrăm. Uitați-vă în istoria poporului evreu. Dumnezeu n-a intervenit foarte rapid. Sunt cazuri chiar și în Biblie. Foarte rare când Dumnezeu intervine deodată categoric. Am întâlnit pe cei doi fii ai Aron. Abia unși preoți. Ce le-a trecut lor prin cap? A luat foc în cădelniță străini și l-a pus pe altar. Deodată ești un foc din partea Domnului și ars. Câte cazuri de astea vedeți în Biblie? Au mai apărut și lucrarea aceea când merge chivotul pe la filisteni, acolo apar cupele, vine înapoi după o perioadă de timp și locuitorii din asemenea de acolo se uită în chivot și Domnul lovește pe câțiva. Din nou intervenție radicală. Apoi David urcă chivotul așa cum îl urcă, Uza pune mâna și deodată apare spărtura. Uza moare. Dar câte cazuri de asemenea de regulă. Uitați-vă. Au fost împărați care au domnit zeci de ani. Și Dumnezeu le-a trimis proroci. Dar nu i-a nimicit. I-a lăsat. Cu bune, cu rele i-a lăsat. Dumnezeu a trasat o cale. Le-a dat o responsabilitate. Și a lăsat-o pe ei. Asta aș vrea să vă fac de cunoscut. Și cumva să reînviem în noi simțul răspunderii. Păi lucrarea Domnului, Domnul face ce vrea, frate. Nu te supăra. Nu chiar așa face. Domnul te-a lăsat pe dumneata responsabil. În casa ta, în primul rând în inima ta, apoi în perimetrul unde tu te miști în biserică, ești direct responsabil. Aveți un teren cumpărat. Felicitări că l-ați achitat. Vă faceți drumul. Felicitări că s-au adunat banii pentru drum, am înțeles. Poate unii din justiție. Aveți bani pentru viitor. Dă Domnul. Păi prin cine să dă? Dar nu prin voi? Dacă nu prin dumneavoastră? Se aminteai că avem grupe de copii, că avem copii. Știi că Dumnezeu te-a pus responsabil? Frate, n-avem. Niciodată nu o să ai. Dacă nu vrei, niciodată nu o să ai. Dacă vrei, fă ca macedonienii. Deci că erau săraci. Dacă ar fi Pavel la noi în biserică, aici la Betleem, va vizita locurile unde stați, în chirie, în locuință, în casă, nu știu dacă ar putea să menționeze Luca, însoțindu-l pe Pavel, ăștia de o sărăcie lucie. Nu știu dacă ar putea să spună, mie mi-ar fi rușine să mă numesc sărac în felul ăsta, o sărăcie lucie. Mie. Da? Poate în unitare nu ți-ar fi rușine. Nu v-aș pune mâna să ridicați care sunteți săraci, așa lipiți pământului. Ei, dacă ăia dintr-o sărăcie lucie, când au făcut Pavel un anunț, bă, sfinții, au probleme. Dați? O dat ce au făcut un belșug extraordinar de tărnicie. Pentru că spune Scriptura acolo, mai întâi s-a dorit pe ei să-și Domnul. Și apoi s-a dorit tot. Frați și surori, aș vrea să vă încurajez. Puneți de la mână la mână, pentru că faptele voastre, spune Scriptura, vor avea o răsplată. Ce veți face?
dacă vine primară, frate și surori, lucrurile astea se aud de 50 de ani. Pe vremea comuniștilor. Eram copil, când la noi, în oraș, foarte greu să dădeau aprobări. Și au făcut, frate, ce-au făcut? Mă, că vine Domnul, mă, că vor dărâma biserică. Da, au dărâmat comuniștii vreo 2 adunări de noastre. Le-au dărâmat. Dar s-au oprit penticostalii sau baptiștii sau ceilalți la chestia asta cu dărâmat. Nu, Domnule. Au construit mai departe. Au făcut plângere, au încercat. Și până la urmă, având un loc unde să se adune biserici și o crescut. Aleluia! Frați și surori, am venit aici. Unii au făcut mai mult, alții mai puțin pe plan pământesc. Unii chiar și cu bisericile. Cum a dat Domnul? Cum s-au mișcat lucrurile? Nu mă ducem o vinire, că Dumnezeu are freca Lui pentru fiecare. Dar acum vreau să sunteți la freca asta. Vă îndemn din toată inima, fiți responsabili. Nu va trimite Dumnezeu un înger în locul tău. Asta vreau să-ți spun. Tu ești responsabil și de dărnicie, și de viața sfântă, și de viața curată, și de viața neplenită. Tu ești responsabil, eu sunt responsabil. Haideți să lucrăm cu avânt. Sigur, cu privire la fratele nostru, Zaharie, a ajuns la o etapă a vieții în care mai mulți dintre dumneavoastră ați ajuns la vârsta aceasta. Sau dacă Dumnezeu dă viață în următorii ani, câțiva ani vom ajunge iarăși mai mulți. Nu e chiar atât de important că s-a ajuns, dar totuși s-a convenit, cum spunea fratele Traian, la nivel de organizație, să se facă un moment de hotar. Așa e și prin să stăpân. Un cuvânt de mulțumire sau o sărbătoare. Și sărbătoarea aceasta, cum organizează biserica, așa va fi. Dar să știe și pentru biserică că s-a ajuns la o vârstă frumoasă. Avem cuvinte de apreciere, avem cuvinte de binecuvântare și din toată inima vreau să-ți mulțumesc în numele Bisericii Frate Zaharie pentru tot efortul care l-ai făcut aceste biserici. Pentru tot efortul apoi care l-ai făcut la nivel național. Pentru toată dăruirea care ai făcut-o, pentru toată lipsa de acolo, din familie, împreună cu soția, ați înțeles și ați căutat să comunicați, să colaborați, de multe ori ați renunțat la anumite lucruri. Pentru ca să fie în favoarea fie a comunității Betleem, fie la nivel general, la nivel de Austria. Și din toată inima apreciere și mulțumim. Mă bucur că sunteți în viață și nu trebuie lucrurile astea să ne spun la mormântare. Sigur că nu știm cine moare primul. Poate eu să mor. Poate un tânăr să moară de aici. Că doar asta e la Dumnezeu. Și cel mai bine că Dumnezeu știe când murim. Dar eu cred că un cuvânt de mulțumire e bine acordat din timp în timp fiecăruia dintre noi. Ei, astăzi îl avem fratele Zaharie. Frate Zaharie, îți mulțumim frumos. Și din sinceritate. Domnul să te binecuvinteze. Calmul dumnealui. Felul cum a pus problemele, eu îl cunosc de... Dinainte îl cunosc de a intra în executiv, dinainte îl cunosc și am mai lucrat, dar cel mai mult am lucrat când a fost în perioada de comitet executiv. Un om blând, un om liniștit, un om calculat, un om care căuta întotdeauna să fie cu pace. Dar cum știu, cum am zis, dumneavoastră care ați avut poate alte probleme, alte frământări, veți menționa, cum am spus și eu, nu întotdeauna s-au gestionat poate lucrurile optimal. Dar ce este important? Cum s-a citit la început? Până aici, Domnul ne-a ajutat. Asta e foarte important. Și unde trebuie să fim atenți, dacă chiar greșim, ne corectăm cu toții. Iar dacă cineva lucrează din dragoste și nu este înțeles, acolo va judeca Dumnezeu. Dar noi trebuie să rămânem frați, noi trebuie să rămânem predați în mâna Domnului, noi trebuie să rămânem în închinare înaintea Domnului și zic din toată inima, Dumnezeu să ne ajute. Amin. Pentru că numai Dumnezeu poate, Dumnezeu știe, Dumnezeu ne cunoaște și Dumnezeu are grijă de noi. Așadar, atât pe sora Violeta, cât și pe dumneata Frate Zaharie și problemele familiare, care nu sunt ușoare. Cum am spus, circunstanțele vieții sunt ciudate, sunt diferite. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Ne rugăm să vă dea Dumnezeu încă sănătate și putem. Sigur că, privitor la Dumnealui, s-ar fi putut retrage, sau există varianta pus la vot în următorul timp, cu 50+1. Dacă dumneavoastră mai acceptați în poziția aceasta de păstor coordonator, va mai merge o perioadă de timp și în timpul acesta, dacă îi veți da votul, sigur își va da tot aportul cât poate, împreună cu ceilalți frați slujitori. Să demarați lucrarea. Dar nu uitați, chiar dacă ei vor face totul și dumneavoastră nu vă înșiriți în spatele lor, nu se poate. De aceea vă îndemn din toată inima, prea iubita adunare, puneți de la mână la mână. Și nu uitați, fără renunțare, nu se poate face aproape nimic.
Dacă vii la biserică, trebuie să renunți la ceva. Dacă dai la un sărac, trebuie să renunți la ceva. Dacă construiești o biserică, trebuie să renunți la mai multe, nu doar la ceva, la mai multe. Să fii implicat direct, să dai și bani, să te intereseze calitatea, să te intereseze să fii acolo pe front și să faci multe lucrări pe care poți să le faci. Domnul să vă binecuvinteze. Zi de mulțumire, deci Domnul a purtat de grijă bisericii, zi de mulțumire și piatră de hotare, ca să reușiți să depășiți cu bine obstacolele, chiar dacă au fost și frământări, chiar dacă au fost și anumite lipsuri, iată-vă tot împreună, și asta e un lucru bun, e un lucru pozitiv, și zic din toată inima în această zi de sărbătoare, dacă mai sunt răni, eu nu știu cum, dar știu că Domnul poate să le vindece. Din toată inima mă rog, Doamne, dă vindecare. Și lasă pacea Ta și binecuvântarea Ta în viețile noastre. Și așa cum spuneam, noi fiecare scriem istorie. De când ne naștem, până murim. Fratele nostru, acum 30 de ani, la Arda de Jos a fost ordinat diacon. Nu știa lumea lui unde va putea soarta. Nu știa familia pe unde vor merge, cum vor face și ce vor face. Dar Dumnezeu așa a rânduit că până la urmă a fost de folos acolo. Apoi o perioadă de ani de zile, constituindu-se cel puțin una din bisericile din Italia, care și astăzi este o biserică puternică, merge înainte. Apoi, venind aici, înțelegând felul cum Domnul l-a călăuzit, s-a implicat împreună cu ceilalți slujitori, au slujit, slujește și ce putem spune decât, Doamne, binecuvântă pe fratele Zaharie, pe sora Violeta, binecuvântă toți slujitorii aceștia și îi voi numera pe fiecare pe rând ca să, cred că e și frumos. Deci, alături de fratele păstor coordonator, Haide Zaharie, fratele păstor Covaci Fedor, fratele păstor Seche Lionel, fratele presbiter Belciuc Daniel, fratele diacon Ursaciuc Samuel și fratele diacon Dragoș Beniamin. Aceștia sunt slujitorii bisericii. Zic din toată inima Dumnezeu să-i binecuvânteze. Să binecuvânteze soțiile lor, să binecuvânteze copiilor și familiei. Și cât puteți, susțineți. Pentru că, știți ce Biblia cuvântă la familie? Zice, bărbatul care își iubește nevasta, se iubește pe sine, nu? Păi biserica care își iubește slujitorii, dă dovadă de maturitate și eu zic că se iubește pe ea. Pentru că, slujind slujitorii în biserică și biserica răspunzând cu dragoste, se face o legătură și unii și alții se apropie, se înțeagă, se citesc, cresc și să binecuvântează Domnul. Ce frumusețe! De aceea este foarte important să înțelegeți lucrurile acestea. Deci Dumnezeu te cheamă. Dumnezeu îți dă responsabilitate. Ai grijă și să am grijă ce fac. Mă înfior la lucrul ăsta. Că știi cum e? Se termină ziua. La unul ziua durează 80 de ani. La altul ziua durează 50 de ani. La altul durează poate 65, 70, 90. Dar ziua se încheie oricum. Și să știi că toți care au intrat în vie, n-a fost nicio excepție. Au trebuit să treacă pe la proprietar. Frate Zaharie, vei trece pe la proprietar. Proprietarul nu se poate mitui. Proprietarul are linia lui, are direcția lui. Proprietarul nu este un om. Cred că știți. Vorbim de Domnul. Domnul care ne-a chemat, Domnul care ne-a iertat, Domnul care ne-a binecuvântat. Mai este încă timp. Încă mai ești la dispoziția Domnului. Dacă sunt unele lacune, Doamne, dă-i putere să repare tot. Dacă sunt unele slăbiciuni, Doamne, întărește-l slăbiciunile Lui. Cei bătrâni, întineresc ca vulturii. Doamne, lasă un duc de putere peste El. Ne vom ruga pentru lumea Lui. Ne vom ruga pentru sora noastră. Ne vom ruga pentru copiilor. Nu fiți invidioși. Că uite, am văzut 3 familii sunt puse în rugăciune înaintea Domnului peste săptămână. Alte 3 săptămâni următoare. Măi, fraților, puneți patul și inimă. Că ne rugăm unii pentru alții. Și când ne rugăm unii pentru alții, Domnul dă binecuvântare. De aceea, fiți oameni cu inimă. Și sărbătoarea aceasta și momentele acestea le vor trăi dacă Dumnezeu dă viață, dă liniște, dă pace în țară, nu? Le vor trăi și ceilalți slujitori. Am zis că măcar la slujitori. Nu că nu ar merita și frați din comitet care ajung la 60 de ani și au slujit 20 de ani, poate 30 de ani, secretar, casier, oameni de administrație, oameni care au dus greul. Cum să nu merite și el mulțumesc frumos? Sau un dirijor care a dus și a crescut generații după el. Cum să nu merite fiecare la vremea lui? Dar aici am prins măcar atâta să fie un punct de pornire pentru biserica locală. De aceea, nu priviți nici în direcția asta, pentru că dacă nu mi se face mie, comitetul hotărât să-i facă o mică atenție. Acum, dumneavoastră aveți toată libertatea să-i faceți mai mare atenție. Nu e nicio problemă. Că
biserica în construcție, că nu face mai, nu face mai. Da, fraților. Asta o hotărâi comitetul, gândindu-se tot albeastră. Că s-au de săriți în cap, probabil. Vă spuneți, sunteți risipitori cu banii bisericii, ce faceți? Dar mă, fraților, când e vorba să cinstești pe Domnul, oare noi cum îl putem cinsti? Măcar îl mulțumesc. Trebuie să spunem. Spune Apostolul Pavel, zice că sunt printre noi oameni care trebuie cinstiți special. Trebuie slujiți special. Deci, sunt anumiți preștiteri care se ocupă special de învățătură sau lucrătorii Domnului sau cei care cârmuiesc, zice, din toată inima, zice, fiți foarte atenți. De exemplu, sunt multe versete. 1 Tesaloniceni 5. Zice, cu 12 jos, vă rugăm, fraților, să priviți bine pe cei ce se ostenesc între voi, care vă cârmuiesc în Domnul și care vă sfătesc. Da, frate, dar nu s-o ostenit cum am vrut eu. Da, frate, dar nu mi-a făcut dreptate cum am vrut eu. Bine, mă, nu ți-o fi făcut. Bă, dar se ostenește. Da. Bă, dar e prezent. Merge și în stânga, merge și în dreapta. Așa scrie Biblia, tu să-l cinstești, nu? Să fii foarte atent cu el, zice. Apoi, să-i prețuiți foarte mult în dragoste din pricina lucrărilor. Trăiți în pace unii cu alții. Păi acum, cum putem să facem prețuirea aceasta? Dar știți cum e? Așa face doar închide.